Bine v-am găsit la horoscopul săptămânii cu numărul 34 din anul 2022. 22 august, 28 august, o săptămână importantă cu câteva evenimente. Ați văzut, toată luna august a fost plină de evenimente interesante. Ce drept, am avut perioadă și mai interesante de atât, dar au fost niște evenimente care doar în luna august s-au simțit. Luna viitoare deja stăm cu totul altfel. Sper că sunteți cu ochii pe acest canal, că în câteva zile o să apară și astrodrama lunii septembrie și horoscoapele lunii septembrie, acele filme în care pătrundem un pic în evenimentele lunii care urmează. Deocamdată mai avem un pic din această lună, 10 zile, dar 10 zile de milioane. Săptămâna asta avem două schimbări de zodii. Pe 23... marți, soarele părăsește leu și intră în fecioară, dar nu intră în fecioară până când nu formează și o ultimă quadratură. Tot au fost quadraturi ale soarelui în ultima vreme. A fost o quadratură cu Uranus nu de mult, iar acum soarele la graniță, așa, între leu și fecioară, 22-23, putem spune că toată această ultimă decadă o să fie marcată de acest eveniment. Soarele primește quadratură de la Marte. Marte și el la granița dintre două zodii. Și el undeva între Taur și Gemeni, că și el a schimbat pe 20 energia trecând dintr-o zodie între alta. Deci când cele două sunt așa la granița dintre două zodii, se formează această quadratură. Quadratura care, da, se formează destul de des, cam o dată, la un an jumate, 2 ani se simte și care ne dă un pic peste cap. Marte ne bulversează cu atât mai mult că este o energie atât de bipolară, să spunem, și de la soarele în leu și de la soarele în fecioară și de la Marte în Taur și de la Marte în Gemeni. E o combinație încât s-ar putea să fim foarte debusolați, foarte derutați, nu prea știm cei cu noi. E o Marte. Marte este o planetă a acțiunii și foarte bine, dar și prin quadratură ne irită, ne scoate din pepeni, ne face să ne comportăm ciudat, cu atât mai mult că Marte este acolo la buza gemenilor. În gemeni, nu degeaba am folosit cuvântul ăsta bipolar, s-ar putea să fim așa, ba da, ba nu, ba vrem, ba nu vrem, nici noi nu știm ce vrem. Acum începem, acum ne oprim, acum ne aprindem, în clipa următoare ne stingem. O să fie așa o combinație dintre ce ne spune pasiunea, soarele în leu, hai, fă, apucă-te, implică-te, acționează, spune soarele în leu, că apoi intrând soarele în fecioară zice, nu, stai, gândește, mai raționează, mai discerne, o fi bine, nu o fi bine. Deci cam multe aspecte ale acestei perioade o să fie așa, cu două fețe, și pe stânga și pe dreapta, și înainte și înapoi, fără să vedem practic nicio evoluție. E, acum cât e trecerea asta dintre, gândiți-vă că Marte intră în Gemeni pe 20, da, a fost săptămâna trecută, dar se simte această bipolaritate încă de la sfârșitul săptămânii anterioare și după ce va intra și el soarele în zodia imediat următoare, se lămurește odată situația. Pentru că această quadratură se simte și într-o zodie, într-o combinație de zodie și în zodie imediat următoare. Deci o quadratură cu două energii atât de diferite. O să avem nevoie de câteva zile să se hotărască odată cele două planete, ce vor de la noi. Mergem înainte sau mergem înapoi, facem un lucru sau nu facem un lucru. Dar pregătiți-vă pentru o oscilație, fluctuație de energie pe parcursul săptămânii. Soarele deci intră în fecioară pe 23, sigur pe 23, atunci la horoscopul de 23 am să vorbesc mai mult despre pe unde trece soarele pentru fiecare, ce se activează, ce vom simți mai intens pe umerii noștri, că un soare în fecioară e harnic, sârguincios, muncitor, implicat, responsabil, se apucă de treabă, cu alte cuvinte. Eu tot timpul asociez intrarea soarelui în fecioară deja cu toamna, când începem să ne punem zarzavaturi pe iarnă și ne apucăm de treburile pentru
toamnă efectiv, dar mai tragem un pic și de vara asta. A doua schimbare de zodie pe parcursul săptămânii va fi pe 25 august, când și Mercur e așa între două lumi. Trece din Fecioară, unde s-a simțit bine, a fost în zodia sa de domiciliu și intră în balanță. Și el și Mercur creează un aspect la graniță, adică și când este în Fecioară și când este în balanță. Cu cine? Tot cu Marte. Tot în această perioadă, la trecerea asta dintre zodii, Mercur formează un trigon de toată frumusețea, zic eu, atât într-o combinație de pământ, deci trigonul este și de pământ și de aer după aceea. Deci ne dă și instrumente, roade palpabile și căi, strategii, știm ce avem de făcut și ne dă și informații. Despre evenimentul ăsta am să vorbesc săptămâna viitoare, că se menține foarte tare și săptămâna viitoare, că săptămâna viitoare n-au loc niște aspecte la grad exact, ci din potrivă aș putea spune că sunt mai către luna septembrie. Da, iată, săptămâna viitoare începe septembrie, vom vorbi atunci despre asta. Deci sunt niște aspecte în toată perioada care unele se simt toată luna, despre care am vorbit, bineînțeles, în astrograma lunii august. Și nu uitați că în astrograma lunii septembrie voi vorbi despre alte evenimente. Deci a doua schimbare de zodie, Mercur în balanță. Mercur în balanță pune pres pe bună înțelegere, armonie, cooperare, o să pune mai mult preț pe legătura cu ceilalți, noi vis-a-vis de alții. O să punem preț pe cuplu, pe echipă, pe doi, pe tandem, pe pereche. Punem preț și pe latura frumoasă a vieții. Nu mai spun de pe socializare, o să ne preocupe mai mult să ieșim. Soarele în Fecioară ne trimite la treabă, iar Mercur în balanță ne mai dă și plăcerea asta de a ieși, de a ne simți bine, puțină distracție. Că după ce a fost Mercur în Fecioară, a cerut pentru unii, a cerut multă muncă în ultima vreme. Acum e invers, cei care au avut vacanță, între ghilimele, cât timp Soarele și Venus s-au lăfăit în Leu și Venus încă se lăfăie acolo în Leu. Să zicem că iese Soarele din Leu. Unii deci s-au bucurat de vacanță pe perioada trecerii acestor planete prin Leu, în timp ce alții, sub influența unui Mercur în Fecioară, au muncit intens. Acum e vremea acestora, cei care au muncit, să aibă un respiro, să se bucure și ei un pic de liniște, de calm, de pace pe anumite planuri, de lucrurile frumoase pe care poate nu și le-au permis în ultima perioadă. Acestea sunt cele două schimbări de zodii. Mai mult decât atât, mai avem un eveniment de zile mari. Nu numai intrarea Soarelui în Fecioară, avem și faza de lună nouă în Fecioară. Și asta se întâmplă pe 27 august. Se mai încheie un ciclu. De pe acum spun că undeva, probabil în weekendul acela când are loc luna nouă, pe 27-28 atunci, voi filma și oracolscop de luna nouă. Până una alta îl aveți pe cel de luna trecută, în cazul în care nu l-ați văzut, poate sunt niște mesaje care încă n-au ajuns la voi, sau în ziua de lună plină a acestei luni am filmat acel film numit A venit timpul să. Din nou, trei mesaje universale pe care poate unii nu le-ați remarcat, nu le-ați auzit și cine știe, poate vă așteaptă acolo informație. E, luna nouă în Fecioară pune foarte mult preț pe muncă, activitate, responsabilitate, sarcini asumate. E un moment ideal să ne apucăm de o treabă, oricare ar fi aceasta. Unii să-și caute un job, alții să înceapă o activitate, o muncă de orice natură ar fi ea, ori de plăcerea noastră, ori că trebuie o obligație. Începe o viață nouă pentru unii. E ca și cum până acum v-ați bucurat de liniște, de vacanță și gata, s-a dus vacanța, apucați-vă de treabă. O lună nouă Fecioară este așadar hârnicuță, sârguincioasă, responsabilă, preocupată de ordine, organizare, parcă vreți să vă faceți o strategie, așa, o programare a vieții voastre. Unii să vă căutați un job, alții abia acum să intrați în câmpul muncii sau să vă întoarceți în cazul în care ați fost în concedii, vacanțe sau cine știe ce alte perioade de relaxare. Foarte bun, un moment de lună nouă, știți foarte bine, ca atare, atunci pe 27, la horoscopul din weekendul respectiv, voi mai vorbi despre această lună nouă, că e specială. Cum am să vorbesc despre toate aceste aspecte, bineînțeles și în introducerea de la fiecare horoscop zilnic.
Știu că deja le-am filmat și știu că am vorbit și despre intrarea soarelui în Fecioară și despre trigoanele care au loc în această săptămână și despre intrarea lui Mercur în balanță, despre toate am vorbit și în horoscoapele zilnice. Spuneam de niște trigoane. Deja am amintit de trigonul dintre Mercur și Marte, care este la granița dintre zodii, și una și alta dintre planete sunt la trecere, ca atare este foarte puternic și foarte diferită energia când trec cele două dintr-o zodie într-alta. Iar al doilea trigon, tot de la Mercur citire, este cu Pluto, pe 23 august, chiar când Soarele intră în Fecioară, tot atunci Mercur formează și un trigon foarte productiv, foarte serios, foarte matur, responsabil dintre Mercur și Pluto. Numai bine, Soarele intră în Fecioară, Mercur, care este și el în Fecioară și este guvernatorul Fecioarei, e în trigon cu Pluto, deci avem niște instrumente să ne apucăm de o activitate. Instrumente, căi, soluții, metode. Indiferent ce înseamnă asta. Parcă ne apucă hărnicia pe toți și vrem să o facem foarte serios, nu-i de joacă, cu alte cuvinte. Un trigon dintre Mercur și Pluto nu-i de joacă, nu-i o distracție, nu-i ia să văd și eu ce iese. Nu, pun mâna și fac și iese bine. Iese de nota 10, iese cu roade, iese cu laudă de mine însumi, cu încredere în reușită. De aia spuneam că și luna nouă de la sfârșitul săptămânii. Bineînțeles, și intrarea soarelui de pe 23 în Fecioară este foarte important și benefic unei activități noi. Și când zic activitate, e o activitate care implică muncă și roade, bineînțeles. Am spus deja de cuadratura dintre Soare și Marte, care ne dă un pic peste cap, ne zăpăcește, ne tulbură, ne face foarte bipolari. Iar al nu știu câtelea, al câtelea aspect al săptămânii, al patrulea, este la granița dintre 28-29, ca atare se va simți și săptămâna viitoare, este o opoziție, din nou opoziția lui Venus din Leu, încă în Leu, așadar, și Saturn din Vărsător. Undeva pe la, și nu mai știu când, da, undeva pe la începutul lunii am vorbit de opoziția dintre Mercur și Saturn, pe undeva pe la mijlocul lunii am vorbit, pe 14, am vorbit de opoziția dintre Soare și Saturn, iată, a patra opoziție a lui Saturn cu o planetă rapidă. Și de data asta e vorba de Venus. Venus, draga de ea, chiar dacă se simte foarte bine, chiar dacă la un moment dat, pe parcursul lunii, undeva în jur de 18, a fost atât de bine activată de un Jupiter în berbec și vă spuneam că e un moment norocos, la un moment de încărcare de baterii, Venus, sărăcuța, a avut și multe aspecte foarte delicate și unele extraordinar de bune, mai ales la începutul săptămânii, lunii, pardon. Deci undeva pe 9 Venus a fost prinsă în corț de Pluto din Capricorn. După care, dați că mai era unul care mă revolta pe mine. Acum, această opoziție dintre Venus și Saturn, deci, și mai, cred că mai era pe undeva și quadratura dintre, nu mai văd acum, quadratura dintre Venus și Uranus. Deci, Venus, planeta iubirii, sentimentelor, sufletului nostru, a fost tare prins în corzi în ultima perioadă. Și un pic în iulie, și un pic în august. Se liniștește. Se mai liniștesc apele după ce va ieși din Leu. Deci, pe cât de bine a fost susținut și pe perioada trecerii sale prin Rac de unele planete și acum prin Leu de alte planete, pe atât a fost de tensionată. E, această ultimă opoziție de pe 29, 28-29 iulie, pardon, august, n-a mai avut loc așa de prin 2021, atunci s-a mai format odată și nu o să se mai formeze multă vreme de acum încolo. Am vorbit despre asta, cred că în toate horoscoapele lunii august, care se termină, în care spuneam că iubirea este un pic prinsă în corzi, s-ar putea să fie o perioadă cu lupte de personalități între parteneri, care e șeful, care conduce, poate o luptă de dominare, o luptă de orgolii pe aici pe acolo, de încăpățânări. Pentru unii, un astfel de aspect atât de rar cu un Venus într-un sector al iubirii, că Leu este totuși o zonă a sentimentelor și ca atare, atât de rar acest aspect, pentru unii poate să stingă iubirea, poate să stingă văpaia, poate să stingă o relație. Dacă relația voastră e delicată de ceva vreme, că a fost foarte prinsă în corzi această Venus în ultima vreme, unii ați putea ajunge și în momente complicate de final,
probe de încercare, probe de maturitate, probe de fidelitate, probe de control a personalității, dacă vreți să luptați pentru aceste relații. Dacă nu, dacă le simțiți că sunt pe moarte, probabil această opoziție o să le termine complet și în curând nu o să mai rămână nimic. Și mai este un aspect, iată, că de asta nu mi-a sărit în ochi, dar care e în același moment, asta e interesant, pe 28 este opoziția dintre Venus și Saturn și pe 27, deci tot pe atunci este Venus prins în corp și de Uranus. De-aia spun că acest final de lună, pentru unele iubiri, poate fi periculos. Acel sentiment de nu mai merge așa, nu se mai poate, o dorință de eliberare, mai ales acolo unde existau niște probleme, unde totul e frumos și bine, n-are rost să vă faceți griji, dar unde existau deja niște tensiuni, niște neînțelegeri, conflicte, s-ar putea să explodeze bomba și într-un astfel de moment, poate nu neapărat în această săptămână, dar evenimentele rare și simultane către draga de Venus s-ar putea pe unii să vă dea peste cap în plan sentimental, dar nu numai sentimental. Poate, mai ales că am să vorbesc, bineînțeles, despre aceste aspecte când vor avea loc. Depinde unde este Venus pentru fiecare, acolo în Leu. Unde aveți Leu, mai bine zis, pe harta natală sau pe harta zodiei natale sau ascendente. Și atunci, la horoscopul de pe 27-28, am să vorbesc din nou despre acest aspect delicat, fragil. Stați pe o bombă unii, stați pe un teren minat, încât aveți mare grijă la orgolii, la vanitate, la mândrie, la, da, mândria poate fi un dușman pentru unii, la dorința de a-l domina pe celălalt, la dorința de a-l controla pe celălalt, la dorința de a-l avea pe celălalt, de a-l ține în ghiare. Acolo unde există această tendință de a o face pe șefii în iubire, greu de crezut că relația aceea are viitor. Cred că am vorbit despre toate aspectele acestei săptămâni, multe și grele unele dintre ele, dar cel puțin soarele în Fecioară, să-l așteptăm cu brațele deschise, luna nouă din Fecioară, din nou este un moment de optimism, să trimitem din nou intenții către univers, să ni se îndeplinească dorințele, dorințe legate de sănătate, da, Fecioară este foarte strâns legată de sănătate, acum e momentul, folosiți data de 27 pentru micile voastre ritualuri de manifestare, când stați de vorbă cu cerul, cu universul, cu Doamne, Doamne, pentru a cunoaște, pentru a primi vindecare, pentru a primi soluții la problemele de sănătate. Vă invit să vedeți și a venit timpul să, acolo în descriere o să vedeți niște recomandări în care vorbesc despre niște lumânări colorate și poate veți folosi lumânările colorate de acolo din prezentare pentru micile voastre ritualuri de vindecare. Da, poate fi și o perioadă în care punem foarte mare preț pe sănătate, să ne ducem, să ne facem toate tratamentele, toate analizele, toate verificările, consultul anual. Ăsta e momentul. Cam atât, cred că am de spus în introducere. Nu uitați de horoscoapele lunii septembrie, care începând cu această săptămână, încetul, cu încetul, până pe 31 vor apărea toate. Bineînțeles, nu toate voi reuși să le public în această săptămână, dar ritmul cam ăsta este. Una, două pe zi vor fi publicate și de aceea vă invit să vă abonați ca să știți când apare horoscopul care vă interesează. Să aveți o săptămână spornică, sârguincioasă de la Soarele în Fecioară citire și acum vă invit jos în descriere să căutați minutul și secundă de unde începe zodia care vă interesează, zodia natală sau zodia ascendentă și haideți să vedem cu ce vine săptămâna cu numărul 34 din anul 2022. Pentru voi, berbeci, culmea, nimic interesant în zodia voastră, Jupiter, care este încă, bine mersi la voi în zodie, retrograd, dar este încă la voi până la sfârșitul octombrie, nu are niciun rol în această săptămână. A avut în săptămânile anterioare, țineți minte, minunatele trigoane de foc de pe parcursul lunii august, încât e foarte posibil voi să vă aflați încă sub influența lor. Așa, o codiță de trigon dintre Venus și Jupiter probabil se mai simte și în această săptămână, pentru că în fond a avut loc pe 18 și orice trigon poate să dureze și 7-10 zile, încât încă sunteți sub influența acestui aspect de foc care vă
susține pe voi cu Jupiter la voi în ogradă. Că altfel nimic interesant nu se întâmplă prin zodia voastră, nu trece nici luna prin zodia voastră, a trecut săptămâna trecută, iar Jupiter al vostru nu intră în niciuna dintre combinațiile astrale ale acestei săptămâni. Bineînțeles că toate celelalte aspecte vă vizează. În primul rând, Marte al vostru, care este guvernatorul vostru, este destul de activ și foarte ciudat se comportă. Marte tocmai și-a schimbat vibrația zilele trecute, pe 20 a intrat în gemeni și și-a schimbat complet vibrația, dar faptul că săptămâna asta se simte această combinație de la Marte citire cu Marte și în gemeni și în taur, așa undeva la graniță, formează aceste aspecte, pe de o parte cu Mercur, pe de o parte cu Soarele. Marte e participant la o grămadă de activități din viața voastră. E ceea ce vă miră pe voi foarte tare, tocmai pentru că aceste aspecte se formează între, așa pe o punte între cele două zodii, între Taur și Gemeni, aveți impresia că peste tot trebuie să jucați un rol, să purtați o mască. Ceva de genul, știți vorba aia românească, am să o spun că e totuși un proverb, ca să treci puntea trebuie să te faci frate cu dracu. Voi treceți o punte în această perioadă și ca să ajungeți dincolo, că asta e, aveți ceva de nou de făcut, vă trebuie o mască pe față, un rol de jucat, o mică fățărnicie ca să vă atingeți scopurile. Ori la serviciu simțiți acest aspect, ori în viața, în relație cu ceilalți, în relația cu niște oameni, aveți impresia pe de o parte că și ei poartă o mască, da, intuiția vă atrage atenția că nu e chiar adevărat ce arată ei, dar și voi purtați această mască. Fără această mască, probabil, nu vă puteți adapta unei situații. Știți cum e momentul ăla când zâmbim deși nu ne vine, spunem un compliment deși nu-l merită cineva din față. Sunt niște minciuni, să zicem, necesare în anumite situații pentru a ne atinge un scop. Pe de altă parte, s-ar putea să jucați un rol. Din nou am să-mi cer scuze, dar astea sunt cuvintele care îmi vin. Va trebui să o faceți un pic pe prostul într-o anumită situație ca să-i faceți cuiva plăcere. Parcă v-ați afla într-o companie cu niște oameni importanți cărora le place să fie șefi orice ar face. Și ei uită că și voi sunteți un mic șef, un mic capitan. Ei uită că aveți și voi orgoliul vostru, personalitatea voastră, dar vor ei conducerea cu orice preț. Ei, vă dați seama că în situația respectivă, pe semne că această persoană e cu ceva mai presus și asta va veni probabil undeva spre final de, sau nu spre final, chiar acum când trece soarele din leu în fecioară, în jur de 23 august, vine o astfel de confruntare în care persoana respectivă are un ego atât de mare încât nu-i puteți face față. Cât ați dori voi să fiți logic, clar, concis, să-i spuneți că e absurd ceea ce spune, el o ține pe a lui. Și de aia v-am spus că e necesar uneori să o faceți pe tăcutul, naivul, credulul, lăsându-l pe ala la înaintare, lăsându-l să dea cu capul de pereți la o adică, dar n-aveți cu cine discuta. O să aveți o astfel de confruntare cu un șef rigid, părinte absurd, partener de viață care o ține doar pe a lui, multă încăpățânare. Combinația asta, soare în quadratură cu Marte, s-ar putea să fie acolo două armate la luptă, care e cea mai tare. Dar se pare că voi o să dați dovadă de ceva mai multă, probabil adaptabilitate, înțelepciune, probabil acest Marte în Gemeni vă ajustează acest ego, pentru că și voi îl aveți pe al vostru, s-ar putea să vă zică ceva acolo, taci, pune masca asta pe figură și dă din cap că așa este, spune celuilalt ce vrea să audă, că ăsta este modul de a trece peste furtună. Uneori nu trebuie să vă opuneți unui tsunami. Lăsați acest tsunami să treacă pe deasupra, făcându-vă că nu-l vedeți și nu-l auziți.
Voi, Tauri, sigur că sunteți în centrul atenției. În primul rând, zilele trecute, Marte v-a părăsit zodia. Mai este acolo Uranus. Dar Marte acesta, vă spuneam, undeva la granița dintre zodia voastră și Gemeni, mai are ceva de făcut. Marte, la granița dintre Taur și Gemeni, formează atât trigonul cu Mercur, și el la granița dintre Fecioară și Balanță, cât și quadratura cu Soarele, și el la granița dintre Leu și Fecioară. Sigur că vă simțiți bizar așa cu Marte acolo la ușă, la ușa de ieșire, că el se pregătește să intre în zodia imediat următoare, încât poate fi un sentiment de presiune, presare, parcă sunteți presat de ceva, ceva care vă cere intervenție de urgență, rapid, mișcă-te repede. Posibil să aveți acel sentiment că cineva vă bate la cap cu orice preț. Fă aia, fă aia, fă aia, sau nu fă aia, nu fă aia, depinde ce fel de autoritate aveți deasupra capului. Ambele aspecte care îl vizează pe Marte, așa, la graniță, parcă vă obligă să faceți ceva. Dar vă învață totodată. E un sentiment că învățați ceva din această bătaie la cap, voi ieșiți cu o lecție, voi ieșiți cu o garanție, cu un lucru făcut. S-ar putea să fie și acel sentiment de presiune a timpului, grabă, hai, repede, fă repede, că mâine, gata, a ieșit Marte din zodia ta, a ieșit Marte din Taur, așa este, dar încă simțiți această energie de trecere, de la un Marte calm, liniștit la voi în zodie, la unul mult mai agil, mult mai rapid în Gemeni. Poate șeful vă bate la cap, poate un flux de evenimente vă obligă să acționați repede, prompt, imediat, spontan, nu e timp de gândire, nu e timp de acțiune. Alții s-ar putea să simțiți nevoie să învățați ceva. Aveți multe de învățat. Este și acel minunat trigon, ce să mai vorbim, dintre Mercur în Fecioară și Pluto în Capricorn, un trigon de pământ care vă ajută să memorați, vă ajută să vă învățați niște legi pentru niște examene, pentru niște concursuri, sau poate unii aveți acum ocazia de a merge la un curs, dar parcă și cursul ăsta este cu pe repede înainte, cum ar fi un curs intensiv. Nu stați 3 luni la cursul ăla. 3 zile, dar ați învățat tot. Poate fi și așa ceva. Sau mai e ceva, s-ar putea să aveți la locul de muncă o personalitate, să zicem așa, o somitate, un super specialist, dar care stă o zi, două, trei acolo. Nu e angajat. Vine așa în vizită sau vine într-un schimb de experiență și e gata să vă împărtășească experiența sa, încât asta e sentimentul. Wow, trebuie să acumulez tot ce se poate de la omul ăsta, să prind în zbor informație. Și de-aia există această presiune a timpului, a grabei, a vitezei, să acumulați cunoaștere, informație, experiență pe repede înainte. Așa, la granița asta dintre zodii. Și probabil ieșiți din această săptămână cu niște lecții frumoase învățate. Sigur, și luna nouă este minunată, dar despre luna nouă am să vorbesc la momentul respectiv, că deja am spus foarte mult și de celelalte evenimente. Deci nu uitați data de 27 weekend, atunci am să vorbesc despre luna nouă, care are loc într-un sector care vă interesează, și anume într-un sector al iubirii. Gemenii, Marte, pe 20 a intrat la voi în zodie. Foarte bun. Singura planetă care mai trece pe la voi prin ogradă. Dar sigur că și toate celelalte aspecte sunt foarte importante. În primul rând, intrarea lui Mercur în balanță este un beneficiu. Mercur în balanță pentru voi este într-un sector mai relaxat, mai plăcut, încât unii vă veți bucura de o stare de respiro, de plăcerea vieții. Parcă unii aveți sentimentul ăsta că las totul baltă. Da, e o perioadă cu multă muncă, așa este. Las totul baltă, dar mă simt și eu un pic bine. Poate n-ați plecat în concediu, poate nu v-ați permis un concediu până acum și ziceți acum că faceți lucrul ăsta. Sau dacă nu plecați undeva, foarte posibil o zi, două, așa, să aveți acel sentiment de
izolare de toată lumea, spre binele vostru. Nu luați legătura, vă bucurați pentru voi înșivă. Un Marte la voi în zodie, și va sta până în martie la voi aici, un Marte la voi în zodie vă face un pic egoist, dar în sens bun. Ia să-mi văd și eu de mine, spuneți voi, că prea până acum m-am ocupat și de ăla și de ăla și de ăla. Ia să văd ce-mi doresc eu, să mă ocup de plăcerile mele, de liniștea mea, de odihna mea, de vacanța mea, de mâncarea mea, de binele meu, de confortul meu, de ceea ce n-am apucat să fac cine știe câtă vreme. Și de-aia aveți această tendință foarte posibil de oarecare izolare. Parcă nu mai vreți să auziți de nimeni. O vreme, bineînțeles. Mai aveți și o stare de asta de bucurie, de viață, de chef de viață. Marte, la voi în zodie, vă dă un spirit jucăuș, ludic, tonic, ca un copil. Un spirit adolescentin, și voi sunteți o zodie cu iz adolescentin. Vă comportați de parcă n-ați avea, nu știu, 30, 40, 50 de ani, ci 15, 20. Vă jucați, vă distrați, sunteți pus pe șotii, sport, mișcare, ieșiri, plimbări. Un ram de... Și cu Mercur în balanță, de asta vorbesc, nu numai Marte, și Mercur în balanță face lucrul ăsta. Și nu uitați, Mercur acolo în balanță, odată cu intrarea lui în balanță, va forma și acel trigon minunat cu Marte de la voi în zodie. Și el la granița dintre Taur și Gemeni. E această combinație, Mercur, e un trigon de aer, ce să mai vorbim, care vă vizează direct, vă dă acest chef de bucurie, de relaxare, de nu-mi pasă de nimic. Trec peste toate fluierând, mă bucur de viață. Sigur că n-o să dureze prea mult această energie a jocului, că e clar că la un moment dat o să vă întoarceți înapoi în realitate, că o să aibă grijă Marte să vă pună la treabă până în martie, dar deocamdată ziceți, ok, bine ai venit Marte, hai să ne distrăm un pic, că n-am făcut-o toată vara. Racii, hai să zicem că singurul eveniment mai interesant care vă vizează pe voi este pe 23 august, când Luna se întâlnește cu Lilith la voi în zodie, dar nu e o întâlnire rară. S-au mai produs de prin mai încoace, de când Lilith a intrat în rac și va ieși la sfârșitul anului, sau mă rog, început de an 2023, o să se tot formeze această conjuncție. Doar această conjuncție se va mai menține până la sfârșitul anului cu Lilith. Dar nu uitați ce a fost în iulie cu Lilith, când Soarele s-a întâlnit cu Lilith, Venus, Mercur, trei conjuncții lilithiene, clar că v-au dat peste cap. E, acum e banal, e jucărie că mai trece Luna pe acolo. Dar e suficient cât să vă întoarcă un pic sufletul pe dos, cât să vă dezechilibreze un pic, să ieșiți un pic din zona voastră de confort, de pace. Pe diverse planuri, la urma urmei, că altceva nu vă vizează direct, nu se mai întâmplă nimic în zodia voastră, dar bineînțeles că toate celelalte aspecte sunt importante și voi sunteți prinși la mijloc în toate aceste cuadratură, poziții și așa mai departe. Ceea ce s-ar putea să vă preocupe pe voi foarte tare acum este integrarea voastră într-un mediu nou. Intrarea Soarelui în Fecioară pe 23, Luna nouă de pe 27, combinațiile astea ale Soarelui din Fecioară cu Marte, tot ce se mai întâmplă acolo, Mercur din Fecioară, toate planetele alea dintr-o zonă, hai să zicem, relațională, casa a treia pentru voi, parcă vă cere flexibilitate, capacitate de a vă adapta într-un grup, într-o echipă, într-un loc, într-un loc de muncă, poate, într-un spațiu, mai bine zis. Și vă trebuie câteva zile, pe semne. Poate acum intrați într-un mediu nou. Luna nouă în casa a treia acolo, e posibil să vă deschidă niște orizonturi noi între ale relațiilor, o relație nouă. Dar pare să fie o relație constructivă, o relație din care aveți ceva de câștigat, ceva de învățat, ceva de muncit, bineînțeles că Fecioara vă pune la treabă. De-aia mă gândeam la un colectiv de lucru, la o echipă de lucru, dar poate fi una complet nouă. Încă nu vă cunoașteți, încă nu v-ați rodat, încă nu știți ce poate fiecare. Nici ei nu vă cunosc suficient de bine. De-aia, probabil, aceste zile le veți folosi pentru
a învăța pe ceilalți ce poate fiecare, ce nu poate, ce fel de om e ăla, ce fel de om sunteți voi. E multă comunicare acolo, mult schimb de păreri, schimb de idei, dialog, dar sunt și câteva momente în care va trebui să lucrați la oaltă, că de-aia v-ați dus acolo. Cum ar fi o clasă de elevi, noi, complet noi, nu vă știți, un grup de studenți, ceva în care trebuie să vă găsiți și voi locul printre acești oameni. Și o să vi-l găsiți, normal că o să vă-l găsiți. Dar la început e starea aia de confuzie, de mă simt bine, nu mă simt bine, uite cu ăsta relaționez bine, cu celălalt nu, ăsta mă înțelege, cu ăsta nu mă înțelege. Sunt momente în care colaborați, dar nu se pupă cele două personalități. Pot fi de toate felurile, încât pe parcursul săptămânii ajungeți să vă ajustați așa, să vă șlefuiți precum pietrele care apucă să lucreze împreună. Vă veți găsi locul, bineînțeles, în acest mediu nou, spațiu nou, colectiv nou, activitate nouă, dar ca tot ce e nou, vă trebuie o vreme să vă obișnuiți cu noul. Pentru voi lei se termină un ciclu. Clar, iese soarele din zodia voastră pe 23, intră în zodia imediat următoare, dar chiar la graniță, acolo, soarele vostru din ograda voastră formează acea quadratură cu Marte, încât trecerea, începutul ăsta de săptămână, dar s-ar putea să-l simțiți toată săptămâna, trecerea asta dintr-o zodie într-alta, o simțiți un pic ciudat. Nu vă găsiți locul. Vă simțiți atacat, vă simțiți criticat, vă simțiți luat la bani mărunți pentru ceea ce faceți. Clar că la voi zona aceasta a Taurului, de unde iese Marte, este într-un sector foarte important pentru imaginea voastră, pentru reputația voastră. Și s-ar putea așa pe ultima sută de metri să vă treziți cu o critică, cu o notă proastă, parcă vă scoate cineva la tablă și deși tot ce ați făcut a fost foarte bine, vă prinde cumva un pic pe picior greșit. De ce? Pentru că voi nu v-ați mai gândit la asta. Atât de bine au mers unele lucruri. Voi ați fost foarte încercați în această lună. Opoziții, quadraturi, n-a fost deloc simplu. E, dar voi, când credeați și voi că gata, a trecut, atunci vă treziți cu scoatere la tablă. Știți cum este. Se termină ora și profesorul a ascultat pe toată clasa și voi ați scăpat și v-ați relaxat. Uf, am scăpat. Și taman ultimul pe care îl cheamă la tablă sunteți voi. Dar voi între timp v-ați deconectat, v-ați scos din minte faptul că ați putea fi chemat la tablă și taman atunci vă ia prin surprindere și s-ar putea unii să vă treziți și cu o notă proastă. Cu o judecată, cu o etichetă, cu o greșeală, cu o greșeală de imagine, cu o greșeală de renume, ceea ce clar pentru voi este o lovitură. La alții s-ar putea să vină din urmă această situație. S-a întâmplat mai de mult, nu-i de azi de ieri. Și taman acum cineva o scoate la iveală. Când credeați și voi că e uitată, e poveste din trecut, hop, cineva umblă exact acolo să vă zgândere un pic. Probabil anume are loc acest hop, acest hâc, mai bine zis, că e o poticneală. Ca să nu treceți mai departe, să nu treacă soarele mai departe, fără să repare problema respectivă. Probabil acum la trecerea asta dintre zodia voastră și zodia imediat următoare, atunci o vedeți și voi. A, uite că am uitat să fac lucrul ăsta. A, uite că era greșeala asta. A, uite că aveam pata asta pe nume, pe renume, pe imagine, pe trecut, pe ceea ce fac. E momentul ăla când faceți recapitularea finală a unei lucrări și taman în ultima clipă vedeți greșeala. Wow! Unii mai aveți timp să acționați, alții s-ar putea să vă treziți cu o muștruluială că ați greșit tot. E un final de etapă, de poveste ceea ce trăiți voi acum. Că da, s-a terminat perioada voastră de succes când iese soarele de la voi din zodie și până la anul prin final de iulie, liniște și pace.
Dar unii aveți și acel sentiment de ia să repar totul, ia să văd ce n-am făcut o lună întreagă cât a trecut soarele pe aici, ia să nu închei etapa asta fără să le știu pe toate la locul lor perfect dacă s-ar putea. Unii sunteți foarte perfecționiști, dorniși să lăsați o poveste în urmă, să se încheie, bineînțeles, această etapă, dar să fie ireproșabil. Unii, da, reușiți să faceți lucrul ăsta, găsiți la timp greșelile, găsiți la timp punctele fragile și le remediați, în timp ce alții s-ar putea să rămâneți cu această mică pată pe imagine și cineva să vă atragă atenția. Am uitat să vă zic și ceva despre Venus, de la voi din Zodie, care are acea opoziție cu Saturn și țineți minte că și celelalte planete care au trecut pe la voi prin Zodie luna asta au intrat în opoziție cu Saturn. Deci s-ar putea să aveți niște momente de conflict cu partenerul de viață, păreri în contradictoriu, voi ziceți una, el zice alta, voi vreți la stânga, el vrea la dreapta, dar de fapt în această confruntare, și probabil nu e prima pe parcursul acestei luni, s-ar putea să descoperiți ce e bun, ce vă trebuie vouă să restabiliți ordinea în relația voastră. Că pe undeva, pe semne că mai erau și niște puncte fragile, niște goluri, niște lipsuri și anume apar aceste dispute ca să vă puneți față în față. Doi oameni care trăiesc sub același acoperiș nu-i musai să fie pe aceeași frecvență. Sunt și oameni foarte diferiți și chiar că o să iasă la iveală marile diferențe dintre voi. Acolo unde sunt diferențe de salar, de vârstă, de educație, de background cultural, acolo unde aveți niște diferențe, o să explodeze. Dar anume explodează ca să descoperiți punctele comune, pe unde totuși puteți lucra, pe unde puteți cizela problema aia. S-ar putea să vă treziți pe parcursul acestei și pe parcursul acestei săptămâni cu niște conflicte majore între ea și el, femeie, bărbat, soț, soție sau chiar și în alt fel de parteneriate. Voi cu alte persoane cu care aveți de împărțit ceva, acolo unde aveți viziuni total diferite. Normal că nu puteți fi pe aceeași lungime de undă. Normal că nu sunteți tot timpul compatibili, în armonie. Normal că sunt momente în care apar aceste tensiuni, unul alb și altul negru. Dar anume să învățați unul de la altul. Că poate tocmai prin diferență, e acel sentiment de yin și yang, când unul yin e alb și yang e negru, dar prin combinarea celor două jumătăți se formează un întreg. Așa veți fi și voi de data asta. Totul se formează din două jumătăți care aparent par să nu se pupe deloc, dar veți vedea ce frumos se împletesc toate. Voi, fecioare, sunteți în centrul atenției în această săptămână din multe puncte de vedere. Pe 23 intră frumos soarele la voi în zodie. Mercur este în continuare până pe 25 la voi în zodie. Luna nouă de luna asta are loc la voi în zodie. Deci iată, numai trei evenimente care vă vizează direct. Pentru foarte scurt timp, undeva între 23 și 25, aveți și soarele și pe Mercur în ograda voastră. Deci sunt doi aliați de nădejde, aveți pe ce vă baza. Și de acolo de unde se află Mercur mai formează și niște aspecte, și mai bune și mai puțin bune. Este acel trigon de pământ foarte bun, cât timp mai este la voi în ograda pe 23, un trigon foarte bun cu Pluton Capricorn, care vă dă putere, tenacitate, răbdare, maturitate, înțelepciune, soluții în ceea ce vă preocupă, argumente, raționamente, vă merge mintea astfel încât să găsiți cele mai bune soluții sau să vi le amintiți, poate fi și o perioadă de asta de rememorare, de poate trebuie să dați niște examene și atunci trebuie să umblați la cutiuța voastră cu informații, cu cunoștințe matematice, formule, legi, chestii de astea foarte riguroase pe care acolo le aveți în mintea voastră și s-ar putea pentru unii să vină momentul să umblați la cutiuța asta cu informații acumulate. De aia am spus de un examen, concurs, curs. Alt eveniment în care sunteți voi implicați este acel trigon de pământ între Mercur de la voi din zodie și Marte și el la granița dintre Taur și Gemeni. Deci acel trigon care se formează și un pic la voi și un pic în zodia imediat următoare, că
Mercur vă părăsește pe 25, dar nu vă părăsește înainte de a forma acest trigon nemaipomenit cu Marte. E ca și cum în ultima clipă vi se mai dă o resursă, o idee, o soluție. O soluție salvatoare pentru unii. Pe principiul ăla, intervenție de urgență, în ultima clipă. E ca și cum v-ați chinuit, între ghilimele, v-ați chinuit multă vreme cu o problemă de matematică, dar n-ați știut să o rezolvați și trebuie să depuneți lucrarea, că gata, s-a terminat examenul și voi n-ați terminat problema și vă vine ideea în ultima clipă și pac, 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 a scris toată lucrarea, problema și demonstrația s-a făcut și ați trecut examenul. E o scânteie de geniu, un moment de luciditate, un moment de limpezime a creierului, o soluție salvatoare, o inspirație de sus parcă. Parcă cineva acolo sus vă transmite ce aveți de făcut, pentru că Mercur, acesta al vostru, este ajutat din două direcții. Mercur din Fecioară primește și de la Pluto un trigon și de la Marte un trigon în aceeași săptămână. Deci un mare trigon de pământ în care e implicat Mercur de la voi din zodie. Deci e un beneficiu. Aliați, aveți ajutori, aveți susținere, aveți protectori, aveți profesori de la care puteți primi informații. Aveți acel sentiment de lecții, parcă primiți lecții de viață și care repară lucruri din trecut și vă debarasați probabil de niște griji, sarcini, un anumit stres mental. Aveți acel sentiment că dacă priviți în jur, aveți pe cineva baza. Colegi, prieteni, familie, partenerul de viață, cineva e acolo să vă susțină, să vă îndrume sau să vă prindă în cazul în care aveți tendința de a aluneca. Pentru balanțe, evenimentul săptămânii pentru voi este intrarea lui Mercur la voi în zodie. Pe 25, Mercur intră și este prima planetă de anul ăsta care vă vizitează. De anul trecut n-a mai trecut nimic pe aici. Liniște. Tot anul, în afară de luna care trece pe la voi prin zodie o dată pe lună, nimeni n-a mai trecut de mult pe aici, încât e un musafir binevenit. Ce va face Mercur la voi în zodie? Vă face să vă simțiți bine, să mai socializați, comunicați, învățați, discutați, să luptați pentru adevăr, să scoateți argumentele din dotare pentru a vă arăta valoarea, poate, pentru a vă arăta punctul de vedere. Posibil, mai ales că balanța de foarte multe ori este un element de justiție, de adevăr, de scoatere adevărului iveală, voi vreți cu acest Mercur acolo, care vă dă un curaj aproape nebun, cu atât mai mult că Mercur, iată, va avea și la un moment dat și acel trigon foarte frumos de la Marte în Gemeni. Marte în Gemeni vă dă apă la moară să vă luptați pentru imaginea voastră, dreptatea voastră, drepturile voastre, libertățile voastre. Sunteți un militant, un revoluționar. Aveți impresia că nimic nu vă stă în cale. Argumente, bineînțeles, vă merge mintea brici, vă vin argumentele verbal pe bandă rulantă. Stați bine la capitolul ăsta, știți să vă susțineți pledoaria cu mult aplomb, să aveți încredere în victorie, în reușită, în părerea voastră, în poziția voastră, chiar dacă mai sunt unii care vă iau și vă mai și ceartă unii pe aici pe acolo. Dar nu vă lăsați. Vă cuprinde așa un curaj aproape inconștient. Aveți curajul acela al tânărului, ușor revoluționar, așa, care zice, pot orice, nimeni nu mă oprește, merg până în pânzele albe, am dreptate, numai eu am dreptate. Și vă veți aduna foarte tare forțele să demonstrați că adevărul este la voi. Voi, scorpionii, nu sunteți neapărat în centrul atenției în această săptămână. Clar, nu se întâmplă nimic pe la voi prin zodie deocamdată. Dar, bineînțeles că toată această configurație vă vizează, în primul rând, ambii guvernatori ai voștri, și Marte și Pluto, intră în diverse combinații astrale în această săptămână. Pluto, de acolo din Capricorn, și Capricornul pentru voi este într-un plan relațional, formează un trigon de pământ foarte bun,
Iată, a venit perioada trigoanelor de pământ ale lui Pluto și care vă dă idei, vă dă soluții la problemele care vă preocupă. În primul rând, pentru voi, acest sector al fecioarei, unde se află Mercur, este într-un sector al viitorului, al planurilor de viitor, încât s-ar putea acest Pluto, care nu e altul decât șeful vostru zodiacal, acest Pluto să vă dea o strategie. Ceva de genul, ce vreau eu de la ziua de mâine, luna viitoare, până la sfârșitul anului? Faceți un plan pe câteva luni de acum înainte. Clar că și luna nouă în fecioară vă ajută și soarele care intră acolo în fecioară vă ajută să priviți până departe. Voi s-ar putea să creați un plan, un proiect cu bătaie lungă, dar cu rezultate nemaipomenite. Rezultatele nu o să le culegeți azi mâine. Unii s-ar putea să le culegeți peste tocmai 6 luni, când va avea loc și faza de lună plină în acest sector al fecioarei, care înseamnă casa 11 pentru voi. Abia așteptați ceea ce urmează. Și numai că așteptați, munciți, puneți umărul, vă implicați, faceți, dregeți, sunteți foarte concentrat pe ce aveți de făcut. Mai ales că aveți ceva de câștigat atunci, cândva, la orizont. E o construcție lentă și rezultatele durează, dar sunteți conștienți că rezultatele acelea minunate care o să apară depind foarte mult de investiția voastră, de energie, idei, resurse. Și de aceea puneți în joc tot ce e mai bun, tot ce aveți voi mai bun în voi, mental, psihic, fizic, energetic. Investiți în povestea asta care sună foarte promițător. Se naște un mare vis în mintea voastră, realizabil, accesibil. Nu e o utopie, nu e o nebunie, e ceva cât se poate de palpabil, atâta doar că e precum o construcție a unei case. Puteți spune că acum puneți prima cărămidă, apoi până se va termina casa asta durează. Dar voi deja o vedeți, așa ca în jocul manifestării, deja o vedeți gata, wow, cam așa o să fie. Lăsați imaginația, creativitatea să zboare, sunteți foarte inspirat, încât tot ceea ce vă imaginați voi că o să se întâmple cândva, așa va fi. Profitați așadar de acest moment de lună nouă și de intrarea soarelui în fecioară să faceți un plan cu bătaie lungă, dar frumos, până în cele mai mici detalii, nu uitați, fecioara e foarte detaliată. Stați așa un pic în meditație pe parcursul acestei săptămâni și imaginați-vă planul ăla de viitor, nu pentru mâine, poi mâine, nu pentru săptămâna viitoare, e ceva de durată, poate chiar durează, cum am zis, jumătate de an, dacă nu chiar și un an, care are nevoie de dezvoltare. E o recoltă. Puneți sămânța, apoi recolta asta durează până iese floricica, până o udați, până o priviți, până culegeți grâu peste câteva luni. Cu răbdare veți vedea niște rezultate foarte frumoase, dar care depind absolut de eforturile pe care le veți investi. Săgetătorii nu sunt direct implicați, nu se întâmplă nimic marcant în zodia voastră, nu trece nimic pe acolo. În schimb, luna nouă, fecioară, intrarea soarelui în fecioară, Mercur încă în fecioară. Toate acestea sunt într-un sector foarte important pentru voi, în casa carierei, dar casa carierei nu-i doar a carierei, este și a succesului și a împlinirii și a viselor voastre realizate, a destinului vostru, din multe puncte de vedere. Voi trebuie să aveți curajul să țintiți sus într-un astfel de moment. Acum aveți acea dorință, probabil, ambiție de autodepășire. Probabil vă amintiți de un vis de-al vostru, un scop, un țel pe care vi l-ați propus cândva, dar nu l-ați atins cândva. Dar v-a rămas acolo ca o dorință că îl mai iau eu odată. Mă mai întorc eu odată la visul ăsta. Și vă întoarceți acum. A venit vremea să scoateți de la naftalină proiectul ăsta care n-a ieșit cândva. Acum sunt întrunite niște condiții să evolueze spre mai bine.
Jupiter este într-un sector de foc, vă ajută, s-au întâmplat niște evenimente acolo care v-au marcat importante, Jupiter în trigon cu Soarele, Jupiter în trigon cu Venus, nu de mult, luna asta. E, parcă ceva va încărca niște baterii acolo, v-a dat idei, v-a reactivat dorința, ambiția, voința, v-a readus în prim plan scopul acesta. Data trecută când l-ați încercat, același scop, același vis, același ideal, nu erați pregătit atât de bine, nu erați la nivelul de acum. Între timp ați mai învățat, între timp ați mai crescut, ați mai evoluat, v-ați mai dezvoltat, nu mai sunteți cel de mai ieri. Sunteți cu ceva mai bun și când zic cu ceva mai bun e că v-ați depășit nivelul de atunci. Poate și pe perioada asta trecerii a soarelui prin leu ați mai învățat ceva, dar poate nu doar soarele prin leu, poate este o activitate pe care o desfășurați de multă vreme și între timp ați urcat pe un nivel superior. E acum, la nivelul ăsta mai bun ca data trecută, când o fi fost data trecută, nu contează, acum vă simțiți în stare să mai dați o dată la cheie, ia să văd, funcționează și data asta funcționează. Poate un pic așa aveți un pic de recuperat, aveți și acel sentiment de că data trecută n-a mers, pe undeva parcă v-au mai scăzut cheful, interesul, s-au mai diminuat niște resurse, deci până una alta reactivați planul ăla și reumpleți paharul cu resurse care între timp s-a risipit. Și că acum aveți cu ce. Un plan, un scop, o dorință, ceva important din trecutul vostru renaște, îi dați din nou apă la moare, îi dați din nou benzină în rezervor și merge. Mult mai bine ca data trecută, sau mai bine zis, abia acum merge. Încât s-ar putea să meargă atât de iute, de repede, mult mai repede ca data trecută. Deci țineți minte acest mai. Mai este un termen de comparație. E altfel decât data trecută. Mai repede, mai sus, mai bun, mai frumos, mai minunat. Și trebuie să profitați de acest vânt prielnic și simțiți că planul ăla care până mai ieri era potignit, stagna, mergea ca melcu, dintr-o dată țâșnește așa ca din arc, precum săgeata voastră. Capricornii, pentru voi, Pluto de la voi din zodie primește, sau mai bine zis trimite, că el e mai lent, el e cel care trimite resurse către acel Mercur din Fecioară, foarte bun de altfel, încât pentru voi ar fi un moment ideal de cursuri, examene, concursuri, lucrări prezentate, teoretico-practice, să învățați lucruri noi, poate unii direct în câmpul muncii. În fond, chiar și luna asta nouă, într-un sector de pământ și vă vizează foarte tare acolo în Fecioară, pentru unii s-ar putea să vă deschidă apetitul pentru a învăța ceva nou. Vă doriți probabil să ajungeți într-un anumit punct al vieții voastre care vă dați seama că nu știți chiar tot și vă apucați de învățat, vă înscrieți la o școală, să vă dați niște examene, poate fi un moment bun și pentru așa ceva. Alții aveți acel sentiment că a venit vremea să luați o decizie majoră în viața voastră, o decizie cu bătaie lungă, gen plecare peste hotare, mutare în altă parte, o călătorie foarte importantă, ceva multă vreme amânat. V-ați dorit lucrul ăsta și tot ziceați, nu-i momentul, nu-i momentul, nu-i momentul și a venit momentul. Și cum sunt aici niște aspecte care cer un dram de grabă, rapiditate, dacă tot e momentul, bateți fierul cât e cald. Că nu se știe când va mai fi momentul. Repet, l-ați așteptat enorm. E ca atunci când dați un examen odată pe an, doar într-o anumită perioadă, și l-ați așteptat cu sufletul la gură, bineînțeles, cu emoții și cu stres, cu de toate, și a venit momentul să dați examenul. Acum e momentul, nu mai puteți să-l mai amânați, las că dau data viitoare, că data viitoare cine știe când vine, sau data viitoare iau decizia, sau data viitoare dau drumul la afacerea asta. Trece un vânt prielnic prin viața voastră și dacă tot trece vântul prielnic, acum săriți în el ca să vă ducă mai departe.
sau dacă nu e un vânt, e precum curentul marin. Acum intrați în curentul marin, că un curent marin prindeți o viteză care altfel ar trebui să așteptați mult și bine să ajungeți la destinație. E un tren, spuneți așa, un flux, o pală de vânt care vă ajută să creșteți, să progresați, să ajungeți la niște rezultate mult mai repede decât altă dată când abia v-ați fi mișcat. Vărsătorii, pentru voi, normal, sunteți și voi în centrul atenției prin toate aceste aspecte, inclusiv Saturn de la voi din Zodii joacă un rol marcant, și anume a treia opoziție pe care Saturn o face luna asta și de data asta o face cu Venus. Și gata, nu va mai face un astfel de aspect multă vreme de acum încolo, vreo 28 de ani. E, pentru voi acesta a treia opoziție, clar că nici celelalte n-au fost simple, a fost și cu Mercur, a fost și cu Soarele pe parcursul lunii. Aceste trei opoziții la rând, de fapt, v-au pus la încercare răbdarea, încrederea, maturitatea, seriozitatea, implicarea într-un tandem, într-o pereche, într-o colaborare, n-aș spune neapărat cuplu, poate fi, bineînțeles, legat și de cuplu pentru unii. Deci acolo unde conlucrați doi oameni, vâsleați doi oameni la aceeași barcă, pe semne că ceva s-a întâmplat în această lună care v-a pus la încercare această cooperare. Compatibilitatea, seriozitatea, implicarea, parcă era o discrepanță. Unul trăgea mai tare decât celălalt, unul profita de celălalt. Nu erați 100% sau mai bine zis 50-50 în povestea asta. E, probabil și această opoziție care vă așteaptă săptămâna asta, cu atât mai mult că sunt acolo încă niște planete la granița cu zona, cu Leu și Fecioara, la granița cu sectorul partenerial din viața voastră, a venit vremea asta să analizați un pic clauzele contractuale din relația asta pe care o aveți. E momentul ăla când stați cu partenerul de vorbă, și când zic partener, poate fi vorba de orice tip de parteneriat, stați de vorbă și readuceți în discuție promisiunile de la început, angajamentele de la început, ce scria în contractul vostru, între ghilimele, spus contract, atunci când ați început această colaborare. Ce are fiecare de dat, cu ce intră fiecare, pe ce vă puteți baza, ce dai tu, ce dă celălalt. Că pe undeva vreunul s-a abătut. Dar poate anume discutați de aceste condiții contractuale de la început, să le reactivați. E ceva similar jurămintelor de căsătorie pentru cei care și le fac. E momentul ăla când parcă vă duceți la partener și spuneți: ai uitat că ai zis că o să facem și o să dregem. Bineînțeles că și voi ați zis că o să facem și o să dregem, dar acum a venit vremea să vă scoateți fiecare de la naftalină ce a spus fiecare cândva. Să descoperiți că mai sunt lucrurile alea, că vi le doriți, că încă mai aveți de oferit, dar poate și din urmă și din niște momente delicate în care n-ați dat chiar tot ce trebuie, v-ați mai abătut, ați mai greșit, ați mai uitat de aceste angajamente. Deci vine un moment de bilanț la această opoziție și la ieșirea soarelui din Leu. E un moment de ăsta în care priviți un pic peste umăr la ce ați făcut împreună, ce n-ați făcut împreună, descoperiți când ați conlucrat foarte bine, ați colaborat foarte bine, uite ce bine ne-am înțeles atunci și ce bine ne-au ieșit treburile atunci și uite că între timp ne-am abătut, ne-am răcit, ne-am distanțat, că ies la iveală și punctele sensibile acestei colaborări, să le reparați, să le vindecați și probabil să vă readuceți aminte de partea bună acestei cooperări și să fiți din nou ca odinioară. Voi pești, vă apropiați de un moment de finish în anumite planuri. Dar e un final despre care parcă nu vreți să vorbiți. Ori e un final tainic, doar voi l-ați decis, doar voi l-ați pus în practică. E acel sentiment de mai bine tac și fac și cândva, când
totul va fi mai clar, am să vorbesc despre asta. Pe de altă parte, s-ar putea să fie un final, sau mai bine zis, vă gândiți la un final, în fond, ieșirea asta a soarelui din leu pentru voi e ca și cum se încheie o etapă și vreți să începeți alta, dar vreți să fiți discret, deocamdată. Gen, vă pregătiți plecarea de la un loc de muncă, dar încă nu spuneți nimic. Probabil nu o să spuneți până când nu se întâmplă ceva sau nu faceți ceva. Vreți să schimbați ceva major în viața voastră, dar nu spuneți nimic. Ceva vă zice să fiți tăcuți, să pregătiți în umbră toată povestea asta. Ca nu cumva ceva să vă oprească, ceva să vă judece. Vă e frică un pic de judecată, vă e frică de eșec. Poate sunteți și un pic superstițios pe tema aia, dacă spun nu se mai întâmplă. Și s-ar putea toate aceste noutăți care se produc în această perioadă să vă îndemne la tăcere, prudență, discreție, mai bine zis. Cred că e discreție. Fac în banca mea, tac, să nu fac prea multe valuri, văd eu ce iese din toată povestea asta. Mai bine să se întâmple și după aceea încep să povestesc lumii cum am ajuns la asta. Pe de altă parte, aveți acel sentiment că vi se pregătește ceva. Nu prea știți ce. E un feeling ciudat. Măi, ce se întâmplă? Eu nu văd, nu apare nimic clar în jurul meu ca să înțeleg ce se întâmplă. Acel sentiment că vi se pregătește ceva din umbră, din culise, auziți ceva, niște bârfe, niște zvonuri, niște influențe, dar destul de ciudate. Ajung niște informații la urechile voastre, dar parcă nu aveți totală încredere. Vi se pare că e jumătate din adevăr acolo, vi se pare că unii nu vă spun ce trebuie. Cu siguranță aveți o intuiție foarte puternică, știți foarte bine lucrul ăsta, că sunteți o zodie care vedeți ce nu se vede sau simteți ce nu se vede și probabil ăsta e sentimentul vostru, că ceva se întâmplă în spatele cortinei și într-o zi, bineînțeles, va ieși la iveală. Sigur că luna aceasta nouă care se produce în Fecioară contează enorm și pentru voi. Pentru mulți este un sector partenerial, bineînțeles și în ceea ce privește căsătoria, dar parcă și aici vreți să faceți o schimbare. Și aici vă gândiți la o atitudine nouă, la o metodă nouă, la o reorganizare a acestui parteneriat, dar deocamdată o gândiți teoretic, strategia. Parcă faceți așa un tabel, dar încă n-a venit vremea să prezentați ce vreți voi să faceți. Nu veți spune până când nu veți fi foarte sigur că ceea ce pregătiți deocamdată acolo, în mintea voastră, e posibil. Vreți lucrul ăsta? Aveți cu cine? Și probabil o să păstrați discreția asupra acestui plan până când vor fi întrunite toate condițiile să-i dați drum. Asta este săptămâna cu numărul 34, cu evenimente, nu glumă, fiți pe fază la toate horoscoapele zilnice, că din nou voi vorbi, bineînțeles, din alt punct de vedere, despre toate aceste evenimente, că iată, ziua și bucata, tot o să avem despre ce vorbi. Și am mai vorbit și în horoscoapele zilnice și despre alte evenimente despre care aici n-am vorbit, că ar fi ieșit un horoscop de 2 ore. O săptămână rodnică vă doresc!